Produsele sunt alături de noi. Se numesc Trupa de Copii Artcore, se antrenează la Wilmark Dance Academy, coregraful lor se numește Andreea, sau după caz, doamna Andreea, și copiii se prezintă chiar acum în fața voastră. Artcore, doamnelor și domnilor, m-am uitat bine la fetițe, au șanse de oricum, noi nu ne mutăm de la Neața până la 92 de ani.